Bună tuturor! Bine v-am regăsit la Spețe comentate de Ancuța Blanariu. Pentru cei care nu mă cunosc, sunt judecător la Judecătoria Iași, secția penală, am un video de prezentare a proiectului, iar varianta scurtă este că doresc să contribui la înțelegerea dreptului penal și pe această cale la îmbunătățirea lumii în care trăim. Astăzi vorbesc despre protecția minorilor și despre o nouă incriminare a infracțiunii de nedenunțare. La articolul 266 alineatul 1 indice 1 cod penal, această infracțiune a fost introdusă prin legea 186 din 1 iulie 2021, publicată în Monitorul Oficial a doua zi. Textul sună în felul următor. Fapta persoanei care, luând cunoștință despre comiterea unei fapte prevăzute de legea penală, de trafic și exploatare a persoanelor vulnerabile, ori contra libertății și integrității sexuale, săvârșite față de un minor, nu înștiințează de îndată autoritățile, se pedepsește cu închisoare de la 6 luni la 2 ani. De câte ori ați trecut pe lângă o femeie care cerșește, ținând un copil în brațe și invocând nevoile de hrană și îmbrăcăminte ale acestuia? De câte ori ați așteptat la semafor și ați fost întâmpinat de copii care cer bani sau mâncare, la același semafor, întâmplarea repetându-se la diferite intervale de timp? V-ați întrebat vreodată ce puteți face pentru acești copii, cum îi puteți ajuta? Ați sunat vreodată la poliție să reclamați situația? S-a întâmplat vreodată, cadru didactic fiind, să aflați că un copil din școală a fost supus unor fapte de viol sau agresiune sexuală în alt spațiu decât la școală sau în afara orelor de curs? Cum ați reacționat? Ați anunțat poliția sau ați lăsat pe alții să se sesizeze faptele? Sunteți medic și cu ocazia unui control medical aveți indicii că un copil, deci o persoană sub 18 ani, a fost victima traficului de persoane sau a unui viol, a unei agresiuni sexuale. Știți ce obligații aveți? Sunteți asistent social și ați aflat că un minor a fost violat de o rudă, de o persoană în grija căruia se afla, de un vecin sau de orice altă persoană. Ați aflat de la un vecin că un minor a fost violat. Sau ați auzit de la copilul dumneavoastră că un prieten sau prietenă a fost abuzată sexual. Anunțați imediat poliția. O altă situație. Copilul dumneavoastră vă spune că a fost violat și dumneavoastră nu anunțați imediat poliția pentru că nu-l credeți sau pentru că nu vreți să vă expuneți, vă este rușine, ori aveți alte motive. Dacă până la 2 iulie 2021 rămânea la latitudinea fiecăruia dacă vrea sau nu să se implice, dacă vrea sau nu să anunțe poliția, începând cu această dată, avem cu toții obligația de a înștiința de îndată autoritățile atunci când aflăm că un minor a fost victima unei infracțiuni de trafic și exploatare a persoanelor vulnerabile, ori contra libertății și integrității sexuale. Ce se întâmplă dacă nu anunțăm de îndată autoritățile? Riscăm să fim pedepsiți cu închisoare de la 6 luni la 2 ani. Atenție! Nu putem invoca faptul că nu am cunoscut legea. Până la urmă, este firesc să anunțăm organele de poliție în astfel de cazuri pentru a se demara o anchetă în vederea tragerii la răspundere penală a făptuitorului și pentru protejarea minorului. Dacă nimeni nu anunță poliția, minorul riscă să fie supus în continuare unor abuzuri sau probele ar putea fi administrate cu mare dificultate. Este probabil ca minorul, din cauza necunoașterii sau din cauza emoțiilor, a temerii, a șocului, să nu anunțe el însuși organele de poliție, dar să povestească unor persoane de încredere ce i s-a întâmplat. Aceste persoane nu pot rămâne pasive. Au obligația de a anunța organele de poliție pentru a se lua măsuri. Haideți să vedem în concret care sunt acele fapte penale la care se referă nedenunțarea. Sunt infracțiunile din capitolele 7 și 8 din Codul Penal, respectiv articolele 209-216 și 218 până la 223. Infracțiunile care sunt cuprinse în capitolul traficul și exploatarea persoanelor vulnerabile sunt următoarele: sclavia, traficul de minori,
supunerea la muncă forțată sau obligatorie, proxenetismul, exploatarea cerșetoriei, folosirea unui minor în scop de cerșetorie, folosirea serviciilor unei persoane exploatate, folosirea prostituției infantile. Infracțiunile contra libertății și integrității sexuale sunt următoarele: violul, agresiunea sexuală, actul sexual cu un minor, coruperea sexuală a minorilor, racolarea minorilor în scopuri sexuale, hărțuirea sexuală. Așadar, ori de câte ori aflați la serviciu sau acasă, dar nu de la știri, ci din surse apropiate, că un minor anume a fost victima unei astfel de infracțiuni, aveți obligația de a anunța de îndată organele de urmărire penală, altfel riscați să fiți trași la răspundere penală pentru săvârșirea infracțiunii de nedenunțare. Există persoane care exercită profesii, meserii sau activități care presupun lucrul cu minorii, care petrec timp cu aceștia și care pot afla astfel de informații. Anunțați-vă colegii despre această obligație de a înștiința de îndată organele judiciare. Dacă acest clip v-a ajutat, dați like, share, subscribe și povestiți colegilor la pauza de cafea sau de țigară. Îi poate feri de neplăceri mai târziu. Mi-a părut bine să vă reîntâlnesc. Aveți grijă de voi și de copiii din jur.